Salutare la noi episod. Astăzi o să sute pe lumea mea de server. Eu nu vreau să mă arăt față pe Minecraft. Dacă da, să stătem 100 de like, 100 de mii de like-uri, mă arăt fața. Da, bă, că eu mă uit la Sky pe server. Păi, că mă la Sky, bă, că nu știam că Sky a apărut, că s-a făcut un abonament mistodest. Eu nu. Nimeni nu pasă de mine cum clipuri și cum postez. Un abonat. Nu știu cum cheamă, dar nu. Zacăr. Hai de mine, că eu fac zacărul. 8, 9, acum după aia 9. Nu știu cum să dăm la sase 3. Nu! Gata. Da. După aia să mă rău fața. No, mai bine mă arăt că au stat 100 de mii de like-uri. O să arăt eu. Nu puteți de sus, poate. Ce bă ăla? Uite că... Da. Vreau să păsesc și pe prietenul meu, pare nu-l cunoaște și nu e. Dar nu cunoaște. Ne pare că cu părul ăla lui chimic. Nu, mă bate de acum. Stai pic, schema mea. Asta e. Mama. Nu știu, am văzut un bot care, uite cât ai de am. Nu cunoaște cât ai de
Episodul ăsta o vede pe la șter cât o să găsim, nu da, și să nu găsim să batem de acolo că am bătut. Asta o să zi, am făcut un vedea cum ieșeam, mina pe creativ. Și că mă mina pe creativ și da, asta mă. Nu știu dacă ce fac. Aude mai bine o casieră. Că care puteți să-l cumpărați 2 gratis, stai că îl cumpără cu ăsta sau pe mult. Nu puteți să-l cumpăra 200 de euro să cumpăra pe de la mall. Mă duc la... Noi nu ne vedem. Eu să mă duc la Sebo Bike, să vedem cum și că... Am zis și eu după aia că găsim o sasică. Da, eu o de tată. Că am găsit un sat. Și mă... Vei, cum? Dați mare like că am găsit satul ăsta. Oh.